Da. Despre Ce vorbim astăzi? povestim astăzi? Astăzi vorbim despre 10 întrebări Da. care ne-au fost adresate. Da, de când am anunțat prietenii și familia că începem acest proiect, ne-au năvălit cu întrebări. Da, 10 întrebări despre proiectul, cu și despre proiectul nostru, cu și despre noi. Da, să-i dăm drum. Da, de ce am ales acest proiect? Am ales acest proiect deoarece ne dorim să călătorim marea majoritate a timpului pe care îl avem. Și până acum puteam să facem asta doar în timpul liber, în weekenduri sau în concedii. Și am început să facem research, să vedem o modalitate prin care am putea călători mai mult, chiar și atunci când lucrăm, ca să nu mai fim nevoiți să luăm concediu. Și să putem călători cu un buget redus. Adică, bineînțeles că am putea călători să stăm numai în camere de hotel, să ne plimbăm cu taxiul sau să ne închiriem mașină, dar nu ăsta e scopul. Adică, făcând lucrurile astea, nu am ajunge la un buget redus nici de cum, nu ne-am permite să facem lucrul ăsta full-time. Și atunci cumva proiectul ăsta s-a conturat în jurul ideii de a călători, de a fi liber și de a putea munci în același timp. Da, așa este. Și abia așteptăm să începem. Da. Cum și cu ce începem? By the way. Păi uite, începem cu videourile astea în care noi vă transmitem transparent tot ceea ce știm până în momentul ăsta. Deși voi când o să vedeți acest video, sigur noi deja ne-am apucat de proiect fizic, Da. pentru că filmăm cu ceva timp înainte. O să începem cu partea de planificare, o să facem un întreg sezon pe canalul nostru de YouTube în care vă explicăm și vă arătăm toate cunoștințele și toate informațiile pe care noi le-am dobândit făcând research, învățând tot de pe YouTube în mare parte. Da. Și pe urmă în partea a doua, în sezonul 2, efectiv o să punem mâna, o să ne cumpărăm duba și o să ne apucăm de transformarea fizică. Exact. Exact așa o să începem. Da. Mic update, nu mai facem sezonul și sezonul 2 planificare și apoi conversie, le combinăm în unul, facem și planificare și conversie sezonul 1 și hai cu întrebarea următoare. Și ce facem dacă nu ne descurcăm? Cred că asta e cea mai răspândită întrebare printre prietenii și cunoștințele noastre. Dar ce o să faceți dacă nu vă iasă? Cum o să... Da. Ce o să facem? O să avem niște cunoștințe în plus, o să ne bucurăm de proces până în momentul în care îi punem capăt, dacă îi vom pune capăt. Da. Dacă nu, o să ne bucurăm mai mult că am reușit. Dar Exact. în oricare dintre cele două cazuri învățăm ceva, acumulăm experiență, ne bucurăm de proces și cum o să fie, o să fie. Da. La urmă urmei e o aventură, e un drum. Și nu există să nu reușim, adică poate nu o să reușim să avem exact designul pe care ni-l propunem și va arăta diferit, dar proiectul va fi finalizat și noi oricum vom pleca să călătorim. Corect. Da. Asta e interesantă și cred că e mai mult o întrebare pe care ne-am adresat-o noi nouă, Ia să și anume cât de mult ne influențează părerea celor din jur. Da. Bine, asta cumva am luat-o din mediul social, pentru că cumva lumea în care trăim ne pune presiunea asta de a ne gândi, Doamne, ce să creadă ceilalți, dar cum o să vadă, da? Da. De ce oamenii ăștia îți vând mașina și pleacă de unde au un trai foarte bun și super confortabil? Dar ce o să facă cu jobul, da? Da. Cum o să se descurce? Ce o să fie? Dacă vin hoții? Aici aș trage o linie. E treaba noastră. Adică noi clar ne asumăm să facem lucrul ăsta. Nu ne așteptăm la lucruri super negative, nici de cum nu plecăm cu ideea asta. Dar tot ceea ce facem ne asumăm și ne gândim că fiecare pas pe care îl vom urma ne va aduce un beneficiu. Fie că va fi mai pozitiv, fie că va fi într-o oarecare stare negativă, va fi un feedback, va fi un punct pe care noi îl învățăm nou, va fi o experiență. De ce să ne gândim ce o să creadă X și ce o să creadă Y, când mai bine ne gândim ce părere o să avem noi, cum o să ne simțim, ce atitudine o să luăm în anumite situații și cum o să ne bucurăm de tot procesul ăsta și de tot parcursul aventurii și călătoriei noastre. Da, suntem super entuziasmați de când avem ideea asta. Eu recunosc că în anumite momente cumva mă sperie, cumva. E o transformare foarte mare, adică de la o viață sedentară în care pleci la job, vii acasă, faci cumpărături, te distrezi în timpul liber, la călătorit full-time, la adaptat în continuu, pentru că niciodată nu știi
unde o să te duci să parchezi, unde o să dormi în seara asta, cum o să te trezești, ce răsărit o să vezi sau ce apus o să vezi, cât de mult o să te bucuri. Cine umblă și dă cu șurbenița pe la dubă în timp ce tu dormi la 3 dimineața. Sunt și lucrurile astea pe care noi le-am luat în calcul și ni le asumăm. Până la urmă pot veni hoții peste tine și în casă sau și într-o cameră de hotel. E adevărat că ești mai vulnerabil într-un camper van, dar asta nu înseamnă că nu vrem să mai călătorim în modul ăsta. O să avem grijă unde o să ne parcăm și o să depășim orice obstacol pe care o să-l întâlnim. Merg mai mult pe ideea în care prefer să regret ceea ce am făcut decât să regret ceea ce n-am făcut. Sunt de acord cu tine. Da. Ce vom... Nu. Ce vom... Da. Stai! Ce vom face dacă vom face greșeli în proiectul ăsta? Păi asta nu e neapărat o întrebare, ci e un lucru care 100% se va întâmpla. Sigur vom face greșeli. Da. Deja am făcut greșeli, adică din partea de research am făcut greșeli, doar că aici e super simplu să le remediem, pur și simplu ne alocăm mai mult timp, replanificăm și ăla e nou plan. Sigur vom face greșeli când o să ne apucăm fizic, o să încercăm să facem cât mai puține greșeli sau să încercăm ca acele greșeli pe care le vom face să le putem remedia Da. într-un fel sau altul. Să ne luăm toate măsurile de siguranță, ca accidentele să fie minime sau deloc. Da, să avem grijă să fim în legalitate, cel puțin cu transformarea dubei, să, nu știu, cu greutatea, cu toate aspectele din punct de vedere rar. Greșeli sigur vor fi pe parcurs, vor exista, ar trebui să fim super profesioniști și să avem o experiență de zeci de mii de ani în a face lucrul ăsta ca să considerăm că nu vom face nicio greșeală. Sigur, greșelile vor fi mai mari sau mai mici, contează cum trecem peste ele, cum ne adaptăm și cum le modificăm, astfel încât o greșeală, vorba aia, să nu fie un bug, să fie un feature. Da, asta îmi place. Da, noi, așa am vrut noi să fie, noi. Da. La final, când o să facem turul venului, o să zicem, nu, aici noi așa am vrut, crăpătura asta a fost gândită. Da, ne-am propus să o avem așa. Da. Că nu, lemnul așa era ciobit, așa am vrut noi. Da. Da, fereastra, de ce ai pus așa? Așa am vrut noi. Nu așa ne place. De ce are doar 3 roți în mașina? Așa am vrut noi. Corect. De unde luăm cât mai multe informații încât să învățăm cum putem face ceva? Dacă ar fi să fim aroganți, am spune de pe internet. Dacă ar fi să fim realiști, cred că am spune mai mult de pe YouTube și din experiența altora. Cred că din greșelile altora învățăm cel mai mult și mai ales prin faptul că putem vedea cât mai multe detalii pe YouTube din ceea ce au transformat alții, din dube, autobuze, din diferite autovehicule au făcut. Au făcut chiar și din minivanuri, din alea în care nu poți să stai în picioare. Da. Văzusem pe cineva care călătorea în Alaska cu un minivan din ăla și pur și simplu își gătea în el, adică stătea doar în fund și gătea acolo. Și se descurca, că poți să faci un lucru mare din nimic. Omul avea o atitudine super pozitivă, era fericit și își dorea să facă lucrul ăla. Îl făcea asumat. Asta e cel mai important, să fii fericit și să crezi în ceea ce ți-ai propus. Eu cred că dacă noi am reușit să mergem până și pe cărbuni înciniși, putem să facem orice. Da, ăsta cred că e punctul numărul 1. Fii fericit. Tocmai de asta și proiectul nostru se numește VEF Van, pentru că înseamnă viața e frumoasă. Într-un van și într-un van. Oriunde. Da. Cât ne propunem să dureze transformarea campervanului? La un prim răspuns se zice cât e nevoie, dar cumva în timeline-ul nostru noi ne-am propus să-l terminăm până în vara următoare, poate și un pic din vară, să nu fim super, cum se spune? Presați? Nici presați, nici super ambițioși. Da. Super ambițioși în direcția timpului. Contează foarte mult aspectele astea minore și momentul în care o să pornim, adică, ok, când o să se facă destul de cald afară ca să putem începe conversia, când o să ne cumpărăm duba, cum o să, nu știu, gândim sistemul electric și cine o să ne ajute pe partea de panouri solare. Cumva sunt niște lucruri pe care noi nu le cunoaștem 100% și o să avem nevoie de ajutor în direcția aia, dar timeline-ul ar fi ca până la finalul verii lui 2021 să fim deja pe drum să călătorim.
Da, așa ne-am propus și cu siguranță cred că puțin mai repede să fim deja. Deci dacă ar fi să punem deadline, final de august, Da, 31 august 2021. are 31 de zile? Flash! August tot timpul are 31 de zile. Are. Ok. Sper. Fii atent, uite așa măsori. Ianuarie, februarie, martie, aprilie, mai, iunie, iulie, august. Da. Dacă e în partea de sus sunt 31, dacă e în partea de jos sunt 30 de zile. Deci are 31. Da, o dăm Bine. cu minus februarie, dar e ok, Februarie ok. nu s-a încadrat, dar îl luăm și pe el cu noi. Februarie în palmă. Așa. Acum, o întrebare mai sensibilă puțin. În ce buget dorim să ne încadrăm cu tot proiectul ăsta? 20, 25, deci hai să luăm așa, limita superioară ne-am dorit să fie 25.000 de euro. Da, cu tot cu mașină. Cu mașina inclusă, cu toate detaliile, cu toate aranjările în interior, cu absolut tot. Deci la cheie. Da, exact. La cheie, o cum luăm s-ar să zice. fie proiectul la cheie. La cheie. Da. Acum putem să facem un subpunct, ne-am dorit ca mașina să nu depășească 10.000, poate hai să urcăm în 11.000 de euro cu mașina. Ca să ne putem încadra cel mai costisitor o să fie mașina în sine și sistemul electric. Sistemul electric va fi costisitor pentru că ne dorim să avem doar parte de electric, să nu avem gaz în dubă deloc. Da. Și de asta va fi un challenge. Dar dacă ar fi să tragem în linie, buget 25.000 de euro. Îmi promitem să ne încadrăm în el. Da. Ok. Și după ce terminăm conversia, ce vom face? Ce urmează să Ce facem? urmează? Urmează sezonul 3 tot aici pe canalul nostru de YouTube, unde vă așteptăm cu drag. O să punem cât mai multe informații pentru că o să plecăm efectiv în călătorii. O să vedem cum o să facem cu prima iarnă, o să încercăm să călătorim cât mai mult, Da. dar după iarna respectivă sigur vom fi full-time, Da. vom munci de acolo. Nu știu cât de des vom reuși să postăm, o să încercăm minim săptămânal, deci asta cred că ar fi un scop. Da, pe Dar ne-am dorit mai teritoriul- mult. Pe teritoriul României, sigur, nu vom avea probleme cu internetul și putem să postăm. Internetul va fi Cât de un mare posibil. challenge și în România 4G, 5G sigur sunt la prețuri accesibile la abonamente, o să ne descurcăm. Da. Când o să plecăm în afară, rămâne de văzut. Da. Dar ca să răspundem la întrebare, ce o să facem după ce o să terminăm de transformat duba? Ne punem fundul în ea, îi dăm cheie, dăm accelerație și am plecat. Da! Da. Probabil vom petrece prima noapte în Parâng. De ce nu? În Da. fața casei o să petrecem prima noapte, să vedem cum e. Hai să mergem măcar până în Parâng. În parcare. Da. Ah, vedem cum putem. Da, putem urca, că e vară. Plecăm de la Rusu, Da. adică urcăm până la Rusu și pe urmă urcăm cât de mult putem. În până Poieniță, găsim poate. Minim. un loc de campat plăcut. În Poieniță e frumos. Da. E acolo o zonă după drum, după ce se face o curbă, e un deal. Și depinde dacă putem urca pe dealul ăla. Da, ne-am mai fost acolo cu bicicleta. Da, dealul e lângă drum. Da. Vedem. Și cam astea sunt cele mai frecvente întrebări pe care le-am primit până acum. Dacă vă plac detaliile și vă atrage curiozitatea spre proiectul nostru, nu uitați că dacă apăsați butonul ăla de like și de subscribe, pe noi ne ajută enorm. Vă mulțumim mult că v-ați uitat la acest clip. Mai avem un mic bonus pentru voi acum la final. Cred că ați văzut sigur ați văzut deja în titlu 10 întrebări despre, doar că dacă le numărați n-au fost 10 întrebări, au fost 9 și strategia asta am furat-o de la Vlad Grigorescu. Vlad, mulțumim! Mulțumim! V-am pupat! Zi frumoasă! Ciao, les! Ceau! Just say what you said to me that April night, drunk on wine. When your friends would tell you that I'm not your type, not your type.